Și eu sunt Tete, suntem aici în competiția abonaților numărul 9. Toți cei care au dat like la postarea de pe Facebook în de competiția abonaților numărul 8 au intrat în această competiție. Cei care vor să intre în competiția numărul 10 trebuie să dea like la această postare. Nu uitați și să vă abonați la canalul meu, să dați un like, să scrieți un coment. Hai să vedem cine sunt cei 32. De data aceasta am primit mai multe like-uri, sunt mai mulți concurenți, sunteți 32. Hai să citim toți cei 32 care se află în această competiție. Și ce am vrut să zic, hai să vedem, poate ajungem la 50 de like-uri, adică 50 de concurenți în competiția numărul 10, adică în următoare. Hai să vedem cine este în această competiție, da? Hai să punem pauză și să-i dăm drumul. Hai să citim. Tu zici, David, tu zici la toți care le citesc numele, tu le zici salut, da? Deci n-are nicio legătură ordinea numelui care citesc eu acum, numelor, pentru că e vorba de alfabet, da? Începe cu A și se termină cu Z. Hai. Alex Grigore. Salut. Alex Sandu. Salut. Alin Andrei. Salut. Andrei Dinițe. Bogdan Linu. Salut. Cătălin Câtâlă. Cosmin Ispas. Cosmin CSN. Pardon, mă scuzați. Dani CJ, Daniel Daragiu, Ianis Hannes. Salut. Jucător KGB. Keilach N. Dixon. Leonard Girasin. Leonard Nicușor. Mădălin Jigmond. Manolaschi Sebi. Marius Popa. Marineasca. Mile. Nico Nicolae. Pavel Paul. Pâzlariu Alexandru. Robert Turzică. Stai să dau puțin mai jos. Roberta Raluca. Saviescu Mihai. Santa. Sebastian Dan. Sele Selena. Sorin Daniel. Tone Ionuț. Vențel, da? Zolico Zoli, ultimul. Deci aceștia sunt cei 32 de concurenți din această competiție, competiția numărul 9. Dacă vreți să apăreți în competiția numărul 10, dați un like și veți apărea în competiția numărul 10. Spune David la ureche. Cursa de astăzi va fi foarte simplă, foarte ușoară. Cine ajunge mai repede, cine fuge mai repede, va avea noroc. Uitați, o să împreunez drumul acesta ca să treze. Cine se pune pe băncuțele astea va fi vai de capul lui, adică va pierde și va trebui mers așa, bang, pe podul acesta de pe apă, da, face aici o eschivă, nu știu ce, bla bla bla, aici intrați puțin să mâncați WC-uri și toate alea, băncuțe, cine intră aici pierde timp. Dacă continuați, sunteți pe drumul cel bun, da, se intră pe aici prin gaura asta, se iese pe aici, se intră pe aici și se dă ocolul, se urcă pe podulețul acesta și cine va trece de partea aceasta albastră cu bări, va fi finish-ul aici, da? Așa, nu acolo, David. Deci, locul întâi este partea asta cu maro, cubul ăsta cu maro. Locul 2 este aici din mijloc și locul întâi este acesta cu albastru. Și apa este aici în mijloc, cel care va trece ultimul de finish va fi înecat. Deci să vedem cine este locul întâi, locul 2 și locul 3. Bine, hai să-i dăm drumul. Pe locuri, fiți gata. Da Vinci, spune start. Start. Stai, că a venit cineva, dăm acum înapoi. Acum și start. Gata. Start. Să vedem cine a plecat. A ieșit primul cu viteză, Alexandru, urmat de Cătălin Câtâlă, care s-a întors. Alexandru, toți s-au întors. Ce aveți, mă, frate? Unii s-au întors, unul și-a luat cartofi și a continuat, s-a pus pe bancă, Mile și-a cumpărat cartofi și s-a pus pe bancă. Sele Selena s-a întors. Ce fraier! Da, ce fraier! Sele Selena s-a întors și ea.
Ianis Hanes s-a întors și e... Dar de ce se întorc ei? Ce au aici? Că nu e nicio problemă, e drum. Fly. Ia, uite, ăsta și-a cumpărat cartofi, Leonard Ghirasin și s-a pus lângă mine. Zice Da Vinci, David zice că e fraier. Da, sunt niște fraieriși pentru că s-au oprit. Nu se poate, măi băi. David are doar 6 anișori care încă nici nu i-a împlinit și este aici alături de mine. Facem competiția abonaților. Are 5 ani. Mai e până face 6 ani. Mai sunt încă câteva zile, David. Ia uite, mă, băi, nimeni n-a trecut. Deci fiți atenți ce e aici. Uite, uite, ăsta... Na, Alin Andrei și-a cumpărat și el cartofi și s-a pus acolo. Mamă, sunt foarte obosiți oamenii, frate. Aceștia sunt foarte obosiți, unii dintre ei nici n-au ieșit din de aici. Bă, dar ce aveți, măi, copii? Da. Deci drumul, nu știu ce li se pare lor, de în așa fel nu se duc mai înainte. Ia, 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 hai că cineva trebuie să treacă. Ia, mă, hai să le facem drumul din nou. Ia. Uite, bang. Da, uite, am făcut drumul, acum trebuie să treacă, da? Hai să vedem. Hai să vedem cine. Ia, cine-i? Leonard Ghirasin. Du-te, frate. Ia uite ce mănâncă ăștia, bă, frate. Dar voi nu mai competiți, mă, aici. Nu mai concurați, mă. Ce faceți voi? Hai, hai. Hai să vedem. A intrat? Nu. Leonard Ghirasin se uită pe mapă. Și haideți, mă, băieți, am zis că e mai ușoară. Uite, uite, se duce. S-a întors, mă. S-a întors, frate. Ia să vedem, cine mai sunt pe aici? Dani, Cj, Leonard, Alex, Grigore, Sele, Selena. Ia stai, David, puțin. Uite, uite, a trecut. Ah. Este Leonard Ghirasin, a luat-o înainte, dar vedem că este urmat de Mile On. Deja a început șmecheria. Leonard Ghirasin și Mile trece acum pe locul în... Nu, tot pe locul 2. Și hai mă băieți și voi, Robert Araluca și mai văd aici Sabiescu Mihai. Haideți, haideți, văd că vin și ăștia. Uitați-l pe Leonard Ghirasin. Merge, merge, a început să meargă cu viteză. Mile încă consumă băuturi, ceva, are Coca-Cola în mână, un pahar de Coca-Cola. Vedeți care consumă. Mile, Leonard Ghirasin cu viteză foarte, foarte mare. Da, mă. Dar un loc cu 3 n-a ieșit până acum, să spunem. Este incredibil. Dar dacă închid eu magazinele astea, fraților, să văd eu cu cine mai stați voi de vorbă aici. Ia dați voi bătaie și mergeți să terminăm această competiție, să vedem cine câștigă și cine pierde. Gata, de data asta au ieșit și ei, uitați, pe locul 3 vine frumos Robert Urzică, depășește pe locul 4 Cătălin Câtâl, pe locul 5 Marius Popa, pe locul 6 Daniel Daragiu, pe locul 7 Ianis Hanes, Alexandru, jucător KGB, Bogdan Linu și nu mai stau după ăștia, lați, mă uit ce, unde au ajuns ăștia, ia uitați, ia uitați. Cine s-a întors din drum? S-a întors din drum Leonard Ghirasin, exact aici la cap, aici la intersecția asta. Hai să vedem ce face Mile. Mile care încă nu și-a terminat Coca-Cola de băut. Hai să vedem. Hai. Deci trebuie să o iei înainte. Înainte, Mile. Înainte, nu dreapta. Nu te... Oh, a luat-o dreapta, frate. E fraier. E fraier, da. Hai, hai să vedem. Vine Cătălin Cătălu cu viteză extra, extraordinar. Fiți atenți și aici. Bra, s-a întors Cătălin. Cine este? Daniel. Daniel Daragiu. S-au întors la intersecție mulți. Cine e? Mile, Mile, a luat-o înainte și a terminat sucul de băut și a luat-o cu viteză. Wow, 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 Mile, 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 Mile. De data asta Mile va câștiga. Cine este? Manolaschi Sebi. Manolaschi Sebi s-a întors și el din drum. Tone Ionuț. Deci când va trece primul de finish, se va tăia aici intrarea. Stați să vă arăt. Pang. Stați un pic. Aici, la intrare, se va tăia și cine va rămâne. Ori se va tăia aici, ori la colț undeva. Cine va rămâne ultimul pe aici, va pierde și va fi băgat în apă. Va fi înecat, da? Hai să vedem acum. Da.
Da, și mile se apropie, mile intră acum în tunel. Intră în tunel. Și cine e în spate? Nu e nimeni? Nu e nimeni. Nimeni, bă, ăștia s-au întors. S-au întors din drum, bă, toți. Mamă. Hai, Mile, hai, bravo. Hai că mai ai. Uite, vine și acum, cine? Sabiescu Mihai, să vedem dacă trece de intersecție. Și uitați-l pe Mile, cum trece, Mile, nu se... A, Sabiescu Mihai s-a întors. Până acum nu avem niciun locul, doi. Hai să vedem. A, Mile s-a întors, frate. Observi? Nu s-a mai urcat pe post, s-a întors. Era ok, Mile, pe acolo. Fo. Mile era bine și acum n-a. Ce faci, mă, Mile, te-ai întors? Fo, Mile. Bine, hai să vedem acum cine vine. Leonard Ghirasin s-a întors din nou. Intersecțiile astea sunt periculoase, frate. Hai să vedem cine sunt ăștia doi obosiți. Vențel și Marineasca. Ia uite-i, mă, cum vin ei obosiți după o zi lungă în parcul lui Tete. Și Cosmin CSN vine și el obosit. Hai să vedem. Unde e? Da, stai așa, Mile, unde e? Că încă nu s-a întors. Stai să vedem pe ăștia acum. Hai, wow, du-te înainte, Marineasca. Du-te. Oh. Cine, nimic. Băi, da, Mile. Mile? Da, unde e Mile? Ha? Da, a plecat în... Cine-i ăsta? Ianis! Ianis a trecut, dar Mile, unde-i Mile? Mile. A, Mile s-a întors, mă, da. Uite-l pe Marineasca, uite-l pe... Cine e? Jucător KGB pe locul 2 și pe locul 3 Manolaschi Sebi. Fiți atenți. Ia să vedem cine mai trece. Nimeni, de moment nimeni. Ianis, uitați-l pe Ianis. Uitați-l pe jucător KGB și pe Manolaschi Sebi, care vine cu viteză mai mare decât jucător KGB. Uitați. Priviți. Ianis, vedeți? Hai să vedem ce se întâmplă aici. Ce se va întâmpla aici, da, la colț, unde mi le-a dat înapoi. Stai, David. David Cablu. Pizda, măti. Hai să vedem acum. Hai. Acum fii atent ce face Ianis. Okay, Ianis. Era bine, mă. Hai să vedem jucător KGB ăsta. Hai, urcă. Shit, what the fuck. Ăsta e Sebi, Manolaschi Sebi. Nu se poate. Băi, ce facem? Renovăm drumul ăsta. Așa. Ca să vedem dacă se va urca cineva. Dar acum nu e niciunul pe drumul bun. Hai să vedem cine e ăsta. Leonard Ghirasi. Oh, shit. Da. Mădălin Jigmond este beat, mor de rupt. De bea mai merge. Haide. Cine? Nimeni, frate. Deci, ca să treacă ăștia de intersecția asta, trebuie să tăiem aici. Da? Deci, în acest moment tăiem. Da. Hai să vedem cine are norocul. Da. Cine are norocul? Pavel Paul. Va trece, da. Hai să vedem. Cine e? Pavel Paul merge foarte lent. Cine va veni cu viteză s-ar putea să aibă mari șanse. Acesta este Daniel Daragiu, care merge în forță, urmat de Cătălin Câtălă, iar în spate Marius Popa. Bineînțeles, Mile nu se lasă, vine cu o forță incredibilă. Pavel Paul, care era până acum pe locul întâi, este luat în față de acești patru mafioți, să le spunem așa. Fiți atenți aici. Da, s-a schimbat între ei. Ați văzut? Cine trece acum pe locul întâi? Stai ca să-i scot puțin ca să pot să-i văd mai bine.
Ia, uitați cum se luptă ei între ei. Primul este în frunte, în cap, este Cătălin Câtâl, urmat de Mile, care nu se lasă deloc. Era Daniel Daragiu pe locul 3, dar l-a depășit Marius Popa pe locul 3. Daragiu este pe locul 4, Alexandru pe 5. Wow, Bogdan Linu pe 6. Dar hai să-i lăsăm pe 7, este Tone Ionuț. Hai să vedem. Ce s-a întâmplat aici? Aha. Mile a depășit, este în capul listei, urmat de Cătălin Câtălă de la un metru, Marius Popa și Alexandru. David, nu te mai mișca, te rog frumos. Sunt obosit. Acum să vedem. Bravo! Mile, deci tot Mile, ca să vedeți și voi. Și urmat de Cătălin Câtălă, Cătălin Câtălă l-a lăsat... și Marius Popa pe locul 3. Și atenție, fiți atenți, Mile, îl vedeți că a trecut Mile? Da, deci Mile este locul întâi la această competiție. Bravo, spune bravo, David. Bravo, Mile. Pe Mile îl luăm și o să-l punem aici, pe locul întâi, sus aici, da? Hai să vedem cum va trece și Cătălin Câtălă, locul 2, bravo! Și locul 3, Marius Popa! Așa că Cătălin Câtălă va fi pe locul 2. Cătălin Câtălă mi se pare că a mai câștigat, nu? Nu. Și Marius Popa pe locul 3. Hai să vedem acum locul 4 și toate locurile, da? O să dureze asta ceva. Dar am zis că... Da, hai să vedem cine rămâne ultimul aici, da? Cine rămâne ultimul în curticica, de unde s-a... Stai puțin, David. De unde au plecat toți, cine rămâne ultimul în acest moment va fi pierzătorul. Hai să dăm drumul să numărăm, să vedem cine sunt următorii. Locul 4, Alexandru. În același timp mă uit și la curticica. Locul 5, Bogdan Linu. Locul 6, Daniel Daragiu. Locul 7, Tone. Totuși mă uit aici cine, ăștia doi. De fapt, văd că mai vin. Cine iese? Cine rămâne ultimul? Wow. Locul 8, Sebastian Dan. Locul 8, Sebastian Dan. Hai să vedem. De moment, nimeni, sunt departe. Da, deci Mile pe locul 1, Cătălin Câtălă pe locul 2 și Marius Popa pe locul 3. Cine va fi pierzătorul din acest joc? Așteptăm puțin să vedem aici cine va rămâne ultimul în curticica asta. Bineînțeles că o să subțiem curticica asta. Așa, am subțiat-o. Și acum să vedem cine va rămâne ultimul. Hai că acum o să iasă. Haideți. Wow. Dar ce curticică? Locul 9 este Robert Urzică. Da, hai să punem așa. Curticica este asta. Așa. David, cablu. Hai să vedem. Locul 10 a fost Sorin Daniel, locul 11 Ianis Hanes. Și să vedem cine este pierzătorul. Hai, o mișcare și vedem. Locul 11 este Manolaschi Sebi. Și pierzătorul este Pâzlariu Alexandru. Nu, încă nu, că e și Mădălin Jigmond. Ia, Mădăline, dacă ești și Mădăline, hai să vedem. Locul următor a fost jucător KGB, care a trecut acum de finish. David. Așa. Hai. Următorul, Alina Andrei, care a trecut. Selena.
Pe locul 15-16, cam așa. Da, și a ieșit de aici, din curte, și a rămas, da, Pâzlariu. A ieșit Mădălin Jigmond și a rămas Pâzlariu ca pierzător. Pâzlariu Alexandru este pierzătorul și va fi necat aici, ne pare rău. Hai să vedem cine a mai trecut. Mihai Sabiescu. Cine s-a pus pe bancă, frate? Pavel Paul. Bineînțeles, va trece și Alex Grigore. Și, bineînțeles, uitați cum a murit în apă Pâzlariu Alexandru, dacă rețin minte, da? Hai să vedem. Locul 1, Mileon. Locul 2, Cătălin Câtălâ. Și locul 3, Marius Popa. Dacă vreți să apăreți în competiția abonaților numărul 10, nu uitați să dați like la această postare. Nu uitați să vă abonați la canalul meu de YouTube. Așa că v-am pupat și numai bine. Ceau. Zici și tu ceau, David. Ciao. La revedere.